se instalează o chiuvetă și o baterie de bucătărie? Chiuveta este un element esențial în bucătăria dumneavoastră, indispensabilă. Aceasta poate aduce de asemenea o notă decorativă, integrându-se în stilul bucătăriei dumneavoastră ca un cameleon sau chiar dimpotrivă să aducă un contrast. Aflați cum să o montați corect pentru ca rezultatul să fie unul frumos, dar și impermeabil. În primul rând, vom evalua situația. Primul pas. Despachetați chiuveta și pregătiți-o folosind instrucțiunile producătorului. Aici vom instala o chiuvetă din rășină. Poziționați provizoriu chiuveta pe blatul de lucru pentru a localiza orificiul pentru robinet. Chemați pe cineva să vă ajute pentru a vă proteja spatele. Apoi scoateți chiuveta și întoarceți-o cu susul în jos pentru a găuri orificiul pentru robinet cu ajutorul unui fierăstrău clopot cu diamant, diametru 35 mm. Apoi ne ocupăm de bateria de bucătărie. Pentru a fixa bateria de bucătărie, începeți prin a monta racordurile. Apoi fixați bateria la chiuvetă. Sistemul de montare poate varia în funcție de modelul dumneavoastră, așa că urmați cu atenție instrucțiunile pas cu pas pentru a instala fiecare piesă. Ultimul pas. Nu uitați să fixați corect clemele de montare ale chiuvetei dumneavoastră. Trecem la montaj. Pentru a evita infiltrațiile în blatul de lucru, treceți siliconul de-a lungul decupajului și întindeți-l pe toată marginea. Acum puteți introduce chiuveta în spațiul de încastrare. Verificați și ajustați poziția. Odată ce este poziționată corespunzător, puteți înșuruba clemele de fixare care vor stabiliza chiuveta pe blat. Să ne ocupăm de garnituri. Pentru a realiza etanșarea de final, aplicați mai întâi o bandă adezivă pe întreaga margine a blatului de lucru, din jurul chiuvetei dumneavoastră. Apoi aplicați siliconul pentru etanșare. Neteziți siliconul aplicat la îmbinarea dintre chiuvetă și blat cu degetul umezit în detergent de spălat vase și îndepărtați excesul. Momentul adevărului. Să conectăm instalația de alimentare cu apă. În primul rând, începeți prin a întrerupe alimentarea cu apă. Apoi puteți apela la un instalator profesionist pentru a face conexiunile sau puteți realiza singur lucrarea, conectând furtunurile, apoi ieșirea sifonului la conducta de evacuare a apei reziduale. Felicitări! Ați montat chiuveta din bucătăria dumneavoastră și v-ați asigurat că este etanșată.